Dacă te interesează o cabană A-frame, înseamnă că deja ai petrecut zeci de ore pe Pinterest, Instagram sau cine știe, poate chiar mi-ai văzut clipul pe YouTube. Te înțeleg perfect. Și eu prima dată când am văzut o cabană A-frame am zis că arată spectaculos, pare simplu și ieftin de construit, nu? Credeam că nu o să cheltuiești o avere pe o cabană A-frame, până la urmă îți niște lemne și tablă, nu? Cel puțin asta gândeam eu. Problema e că pe internet vezi doar cabanele terminate și nimeni nu îți spune despre ce probleme pot să apară după ce te muți în ea. Așa că eu cred că e timpul să vezi și cealaltă parte a monedei, și anume ce dezavantaje ai la o cabană A-frame. Nu mă înțelege greșit, A-frame-ul nu e o construcție proastă, e una dintre cele mai bune construcții, dar înainte, cum am spus, să te muți în ea, eu cred că ai nevoie să cunoști și dezavantajele unui A-frame. O decizie bună nu o iei privind doar avantajele, ci trebuie să iei în calcul și dezavantajele unei construcții. Iar în acest video îți voi spune 10 dezavantaje care le are o astfel de cabană A-frame. Așa că hai să începem cu motivul numărul 10 și anume spațiul. Ei bine, dacă într-o construcție pătrată sau dreptunghiulară, deși pare mică, ai foarte mult spațiu, în această construcție sunt 37 de metri pătrați, într-un A-frame, deși din exterior la prima vedere pare uriașă și ai impresia că ai foarte mult spațiu, undeva la 47 de metri pătrați, utilitatea acestui spațiu este mult mai mică. Dacă iau cubajul real al acestui spațiu pe care îl poți folosi și îți arăt aici cu toate dimensiunile, dacă îți pun acest omuleț, poate începi să observi ceva. Pereții aceștia înclinați fură foarte mult din spațiu pe care îl poți folosi cu adevărat. Dacă e să folosim dimensiunile în care poți sta în picioare, totul se schimbă. Poți să observi că din acești 530 trebuie să mai scădem câte 80 din fiecare parte, ce ne lasă un spațiu de stat în picioare cam de 3,70 m total. Iar dacă e să fac comparația cu clădirea dreptunghiulară, poți să observi că omulețul poate să stea în picioare oriunde, fără să ai probleme că dai cu capul sau chestii de genul ăsta. Iar dacă e să-ți arăt cubajul pentru acest A-frame, care este de 86,3 m3, comparat cu cel al casei dreptunghiulare de 86,7 m3, observ că deși e mai mică casa dreptunghiulară, ai mult mai mult spațiu. Dacă spui că totuși poți folosi și acest gol, ei bine ai dreptate, dar vei strica tot feng shui-ul acestui A-frame. Până la urmă tu plătești metri pătrați, dar nu îi poți folosi ca într-o casă normală. Iar asta o să se simtă în fiecare zi, mai ales când începi să mobilezi. Dacă vorbim de mobilat, mobilierul îți va aduce niște cheltuieli în plus. Și dacă îmi spui că lasă că am eu lucrurile vechi din casă sau apartament, mă rog, și vreau să le duc la cabană, am eu un pat, am televizor, am frigider, dulap și așa mai departe. Ei bine, hai să vedem dacă încap lucrurile astea în cabană sau o să trebuiască să îți cumperi altele noi. Am pus aici câteva piese de mobilier cu fiecare dimensiune în parte. Eu zic să vedem dacă încape normal în A-frame. Și surpriza este că normal, de încăput încape, doar că problema e că îți rămâne mult spațiu dacă te uiți, undeva la 50 de centimetri în fiecare parte, între mobilier și peretele înclinat. Poate nu-ți place și vei spune, lasă că fac pe comandă, și uite așa începe, fără să-ți dai seama, economia făcută la structură începe să dispară în mobilierul personalizat. Dacă te uiți și aici în partea asta la frigider, dacă ai un frigider normal, o să-ți rămână vreo 80 de centimetri diferență, ceea ce mie mi se pare destul de mult. Cum am spus, o să trebuiască să îți cumperi altele noi, dar asta poate nu este o problemă. Pe locul 8 ca dezavantaje am avea prețul. Poate ți se pare mai simplu și mai ieftin de construit un A-frame, dar să nu uiți că ai
geamurile foarte mari, ai izolația, ai tâmplăria, iar dacă este să comparăm A-frame-ul cu cabana, care, apropo, găsești planurile la mine pe site, dacă este să comparăm A-frame-ul cu cabana, vedem că prețul total la A-frame este undeva la 24.000 de euro, iar dacă este să ne uităm la cabană, unde avem prețul total undeva la 16.000 de euro, observ că poate nu economisești chiar atât de mult și nu e chiar atât de ieftin să construiești un A-frame. Un alt dezavantaj este că vara poate deveni un cuptor, adică din cauza că acoperișul absorbe căldură, iar A-frame-ul practic este acoperiș cu niște geamuri foarte mari. În lunile de vară, când soarele bate pe tablă și în geamuri direct ore întregi, interiorul începe să se încălzească foarte repede, chiar având un efect de seră, iar fără ventilație și un sistem bun de climatizare care să-ți asigure totuși confort, ei bine, prețurile inițiale îți vor urca. Dacă vara e prea cald, iarna poți pierde foarte multă căldură prin acoperiș, adică aceeași structură care vara încălzește prea tare cabana, iarna face exact invers. Iar dacă faci compromis la izolație, cred că facturile îți vor aminti în fiecare lună de această decizie. Eu cred că de aceea e important să știi că o cabană sau o casă nu trebuie construită doar frumos, trebuie proiectată și gândită foarte bine. În videouri și în fotografii, nimeni nu îți arată asta, dar după prima ploaie, după primul sezon cu polen sau după prima ninsoare, toate aceste geamuri urașe trebuie curățate și nu vorbim despre niște geamuri obișnuite, ci despre geamuri de 5, 6 sau chiar 7 metri, iar în multe cazuri vei avea nevoie de scară. Poate nu e un dezavantaj atât de grav, dar eu zic că e bine să le iei în considerare. Compartimentarea este foarte limitată, nu poți pune pereți oriunde, nu poți obține camere perfect pătrate. Trebuie să adaptezi mobilierul și instalațiile, adică tot interiorul trebuie adaptat după forma acoperișului, iar uneori compromisul acesta îl vei simți în ani. Extinderea unei cabane A-frame este complicată sau de multe ori chiar imposibilă. Astăzi poate ai nevoie de o cabană mică, dar viața se schimbă. Poate apare un copil și vrei un dormitor în plus sau vrei să-ți faci un birou. La o casă clasică există soluții, la un A-frame totul devine mult mai complicat și uneori ajungi să construiești o anexă complet nouă. Întreținerea poate costa mai mult decât crezi. La o casă obișnuită, acoperișul e acoperiș. La un A-frame, acoperișul este toată casa. Pe lângă facturile care o să le plătești pentru aerul condiționat și ventilație, dacă apare o infiltrație, intervenția la acoperiș este mult mai costisitoare. Este o construcție de nișă. O cabană A-frame este extraordinară pentru munte, glamping, Airbnb, pentru vacanțe sau cabane turistice. Acolo e perfectă, pentru că se îmbină perfect în fiecare peisaj, dar dacă vorbim despre locuință permanentă, lucrurile se schimbă. După câțiva ani, o să începi să simți lipsa pereților drepți, lipsa flexibilității, lipsa spațiului, pentru că frumusețea unei case o admiri câteva minute pe zi, dar confortul îl simți cam în fiecare oră. Și asta este diferența dintre o casă care arată bine și o casă în care trăiești bine. Iar, ca și un bonus, un ultim dezavantaj care ar trebui să-l iei în calcul ar fi sunetul. Dacă, de exemplu, mergi la o cabană A-frame, închiriezi una sau te gândești să-ți faci totuși una, dacă ești un cuplu mai de nebunatii, să zic așa, adică sunetul, o cabană A-frame se comportă cam ca și un megafon sau portavoce. Adică tot sunetul se propagă în cabană și o să auzi fiecare șoaptă, voce sau, fiecare cu alte chestii. Vreau să fie foarte clar, acest videoclip nu este împotriva cabanelor A-frame, dimpotrivă. Eu încă le consider niște cabane foarte frumoase, dar cred că înainte să construiești una,
merit să cunoști și care ar fi dezavantajele unei asemenea cabane. Scopul meu și a acestui canal în general nu este să te conving să construiești ceva sau să cumperi planuri sau chestii de genul ăsta. Din contră, eu vreau să te ajut să iei decizia potrivită când vine vorba să construiești ceva sau să-ți arăt diferențele între prețuri ale anumitor construcții. Iar dacă după acest videoclip tu în continuare consideri că vrei să-ți construiești un A-frame, măcar cunoști aceste dezavantaje, iar pentru mine asta este ideea principală pentru care am pornit acest canal. Să arătăm și care sunt diferențele între anumite costuri, construcții, dezavantaje, avantaje. Acum poți să-mi spui și tu în comentarii ce părere ai despre aceste dezavantaje, dacă chiar ți se par cumva chiar dezavantaje sau dacă chiar sunt niște, nu știu, inconveniențe, să le zicem așa. Dacă nu te-ai abonat la mine pe canal, poți să o faci, pentru că vreau să-ți spun o chestie foarte interesantă. Este o casă care se combină cumva și cu un A-frame și cu o construcție dreptunghiulară și o să apară în videoclipurile următoare. Vreau să precizez că un videoclip de genul ăsta durează peste 10-12 ore de făcut, de aceea postez destul de rar anumite videoclipuri și aici nu mai pun și modelările care le fac și research-ul și așa mai departe. Pun efectiv cam cât ia toată editarea unui videoclip de genul ăsta. Da, poți să te abonezi la canal dacă vrei să vezi mai multe construcții, planuri, anexe și aruncă o privire. Poate găsești ceva care să-ți placă. Eu am fost Sergiu, ne vedem data viitoare. Tschüss!